Salutare, bine ați revenit la un episod de pe acest canal. În episodul de astăzi ne vom juca cu România în 1939. Bun, dacă vreți o să fac și tutorial la acest joc, deoarece este un joc foarte distractiv. Așa. Chestiile astea înseamnă că am pus armată și chestia asta cu bănuțul înseamnă că am pus o bancă. Și hai să pun și de mâncare. Factory. Și aici voi pune pe ambele. Șmecher. Nu vom elimina această divizie, numai că ne vom duce mai aproape de graniță. Accept mai tot, desigur. Cred că am acceptat bine. Nu se întâmplă despre. Și le vom declara război. Yes. Bun. Acum vom face încă o divizie foarte puternică, ca aceea. Mai cu 2 tancuri și așa. Deoarece nu mai avem mulți bănuți. Și dacă nu mai avem mulți bănuți, e bine, nu e bine. Acceptăm aici tot. Și sunt într-o pacție. Adică toate țările astea de aici. Șmecher. Am ustat marioneta acum. Foarte bine, foarte bine. Ne vom păstra aici granițele, deoarece ne va ataca și Turcia. Și îmi vom război cu Turcia acum, ei bine, foarte bine. Deoarece sunt și în război cu această țară. Bun, hai spre Grecia să-i atacăm, deoarece nu sunt în niciun pact. Și vom cuceri foarte ușor. Cum am zis, Turcia ne va ataca. Ok. Acum ne vom duce liber spre Turcia. De câte știu, Istanbulul nu este capitala lor. Nu? Acum pot să fac o divizie mai puternică, deoarece am mulți bănuți. Și gata și cu Turcia. Așa. Foarte bine. Haideți că ne apropiem încet de... Oh, uitați ce înconjurare care am făcut. Oh, yeah. Și noi cred că e și gata Turcia. Nu mai are nicio șansă. Hai să elimine diviziile astea, deoarece nu pot să fac nimic. Să atacăm și pe ăștia, pe Albania.
pace. Îmi place România, nu? Trăiască România! Nu știu cam pe bun, hai că trebuie să mai pun divizii aici. Vom ataca pe ăștia. Wow! Hai, uite. Ce e, mă? Bun, cam atât a fost pe episodul de astăzi. Hai mai întâi să clarificăm treaba. Ok, nu vreau să zic nimica. În Germania a fost anahilată. Ok, în Orientul Mijlociu nimica. Rusia sau Uniunea Sovietică este un pact cu noi. Deci asta e bine. Micul a atacat țările baltice, dar nu vreau să întreb. Deci, am lăsat, v-am salutat, eu am fost Iosif Macivanu, ne auzim data viitoare. Pa, pa!